Ieri mai mulți copii cu vârstele între 3 și 5 ani au făcut febră puternică și au început să vomite. Вечером я его забрала с садика, ему стало немного плохо, но как бы не очень. Вчера утром уже был немножко хуже, мы сразу обратились в поликлинику, откуда нас направили сюда. Noaptea a fost temperatură, a fost vomă, a fost diaree. Температура уже была 38, ничем не сбивалась. Când au ajuns la spital, mămicile au întâlnit toți colegii micuților internați cu aceleași simptome. Copiii spun că la grădiniță ar fi consumat ceea ce mâncau de obicei. Ei au mâncat atunci la masă borșor și au mâncat carniță de puișor cu măliguțe. Dar seara au băut lapte cu chiflă, așa mi-a spus educatoarea. Я позвонила и все спросила, может, что-то съели или что. Не, говорит, как обычно, все нормально. Когда пришли сюда, и тут еще есть детки, это было уже странно. Первый случай, такого вообще не было никогда. Я и не думала, что такое серьезное что-то. Potrivit medicilor, copiii se simt mai bine și se află în afara oricărui pericol. Toți cu o diagnoză, intoxicație toxico-alimentară, probabil de etiologie salmoneloză. Mamele au reacționat foarte bine, foarte corect, s-au adresat la primele semne de boală și din cauza asta că au venit la timp, copiii nu erau în stare gravă. Directorul grădiniței în care s-au îmbolnăvit copiii nu a răspuns astăzi la telefon pentru a comenta situația. De luni, instituția va fi închisă până se vor stabili cauzele intoxicației. Specialiștii de la Centrul de Sănătate Publică din Briceni au prelevat ieri probele din mâncarea pe care au consumat-o copiii și urmează să verifice condițiile sanitare din instituție.